suntem la 3000 de metri și totul este în regulă. Da, este adevărat, dar ai observat că se apropie o furtună. Crezi că e sigur să mergi? Da, desigur, de ce ai crede altfel? Nu e degeaba, dacă ți-ai dat seama că mergem la vale. La naiba, pregătiți-vă, o să ne încurcăm. La naiba, o să ne prăbușim, o să facem ceva stupid. Pull up, pull up, pull up, pull up, pull up. Glumești. Ți-am spus acum un minut să nu treci prin furtună, dar tu, fiind atât de prost, vom muri din cauza ta. Pull up, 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 pull. La naiba, ți-am spus, ești o bucată de gunoi uman, fiu de nenorocit. Turn de control, solicităm o aterizare de urgență, vă rugăm. Suntem în mijlocul unei furtuni. Vehiculele permise pot face acest lucru pe pista 07. Luminile vor fi aprinse pentru trecere. Mulțumesc foarte mult și noapte bună! Wind shear, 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 wind shear. Sink rate. Pull up, terrain. Pull up. Don't sink. Too low, terrain. Glide slope. Bank angle. Bank angle. Minimums. 1,000. 500. 400. 300. 200. 100. 50. 40.